bine ați venit la un nou episod. Eu sunt Răzvan și în acest episod vom juca Teams. Am ajuns la suma de 16 abonați. Foarte ușor. Vă mulțumesc pentru că vă abonați. Și un like ceva. Pentru gesturile făcute de voi, eu le apreciez. Sunt în echipa albastră și suntem 1. Ce faci, hai să văd. De cât eu cu ăsta? Școala. Ăla e. Noi doi, fraiere. Și să nu uitați să vă abonați la canalul meu, la canalul prietenului meu Andrei. Andrei de la A la Z. Parcă avea o poză cu Minecraft, cu skin-ul de Minecraft. Cam așa, parcă ceva de genul. Sau nu mai știu cum era. În fine. Bine, nu cu skin-ul meu, cu skin-ul lui Handy. Ce mai rău, băi. Ce mă mai da și? Ba, intră VIP-ul. Mai zice. Să ne bate pe toți. Mai e un minut jumate. La noi ninja afară. Și n-am putut nici să ies pe afară. Că vreau să joc o partidă de SG sau nu știu, ceva cu prietenul Andrei. Ceva multiplayer. Ce ai trăit, mă? De fapt, mai e un minut. Nu, sunt doi roșii. Băi, te-ai prost la cap? Alt VIP! Bă, ăștia sunt proști. Eu nu mă înțeleg și ceva. Vreau să naibii. Și nici nu albastru care să fie VIP. Da, nu contează că sunt VIP. Dacă primești, dacă găsești, dacă ai noroc să te faci full iron, sagă de iron, îi bați. Tot îți caut toporul ăla de diamond, dar totuși. Dai de 10, sagă de iron. Elicopterul. Oho, bun, mă. Ce nu, VIP-ul aia plecară? Mai vine la... Oho. Caleș. Asta e așa, mi aparține. Ăștia. Paul ăsta, bă. Ce mă, cred că mai cu aici? Sau ce? Ce pui? Oh, găsit. S-a pus și mie, mă. De roșu. Nu e cu mine. E de capul meu. Nu mor. Te-mi pui. Sper să am toporul de diamond. Trebuie să apuci. Perfect. Mă, vreau asta. Ce să dau pentru el? Da, asta. Așa. Așa mai vine acasă. Ia nu mă papuci. Așa. Să vedem, poate era ceva mai bun pe aici. Uite papuci de ăștia. Perfect. O mâncare să mâncăm. După tipul aia doi făcut praf. Cred că mai e decât eu cu unul roșu. Și ăla mi se pare că era VIP. Sau nu? Nu știu. Doi pe acolo. Văd din numele.
Sau mi se părut. Păi văzusem numele. Nu, cred că n-aș... Mai bine stau aici când am viață. Câștigai. Cred că muri. Ăla. Deci, un meci câștigat. Sunt în roșu și sunt decât eu. LOL. Sper că mai intră cineva. Ai montat. Serios, nu mai intră nimeni. Bă, ce cu noi. Nu mai intrați. Dacă nu ies. Nu să mai intre. Atâta. Ce mura nu mai am. Bă, sărași sunt ăștia, bă. Hai că zbor. Câștigai 2 meciuri. Stai, acum mă uit dacă e cineva. Nimeni. Bravo, frate. Ia poate intră la până. Așa, frate, hai că intru și eu. Eu sunt blu. Și bine că ieși. Intră asta, hai să-l văd. Uite-te aici. Ok. Mamă, 2 roșii, bă. Bă. Și decât unul blu. Iară nu se vip. Uite încă unul blu, dar nu-i vip. Gata, nu mai trage. Nu stai avionul pe acolo. De capul meu. Mai stăm și un minut. Nu să scrieți în comentarii ce jocuri credeți voi că ar fi bine să mai joc. Nu știu eu ce scrieți. Vă spun dacă pot să joc sau nu. N-aș că nu-ți dă cuburi aici. Serverul ăsta. Ca pe Skywars, să ți le dea în chesturi. Le iei, te urci sus. La deathmatch, acolo cred că e deathmatch, cred. Nu știu sigur. Gata, să începem. 2, 1, go man baby. Am ieșit un loiole de iron. Tu-i mulțumesc. Oh, mersi.
naibii să mă duc, mă? Capul meu dau cu mâna goală și tot nu moare, mă. Bă-tă-l în pui mei. Așa n-am nici armă, trebuie să iau arma. Hai, hai. Mai bine, frate. Am lăsat că mai duc două. Uite, mă. Este bol. Am să plec să mănânc. Mamă, ce te știu cum faci. Povera numărul. Dă-l mai bine, frate. Cam atât, oameni buni, pentru acest episod. Nu uitați să vă abonați, să dați un like. Bye, bye, oameni buni.